Da. Bă, așa. Ai eu, un pic pe aici, pe la NATO. Da. Mă auzi? În NATO. Eu o să te sun. Păi n-ai zis că mă sun și nu mai sunam în frate. Știi? Bă, spate și țara, eu Da, așa. Nu, păi și... Vrei să vin cu ace? Da, pe nu știu. Apoi, când vin cu a, nu. Ne suni. Niște copii. Uite-te în ochii mei. Până auzi că cânte la orgă. Bă, Gusti. Bă, dar nu, da dumă. Gusti. Bă. Gusti, Nu, hai că atunci ne auzim când vin cu ace. Gusti. ce vreți? Ținească, știi? Dar iară să-mi vei tata ta! Hai, Gusti! Gusti! Fă-i o piesă, vede, că-ți dau. Fă-i o piesă de aia pentru Roxana lui ceva. Ia o zi pe urmașul lui Salam. Eu te văd copilii baba, bă! Ia uzi acolo, Gusti! Hai, Gusti, să-ți plac! Și-o ridicat Roxana! Hai, Gusti, sus, bă! Bă, vă pun tobe. Hai! Hai, prieteni! Gusti! Hai, dăm la ritmul ăsta așa. Bă, dă-l, mă, bă, dar vreau mai rar. Bă, mai de mine, să mă ăla cu... Bă, nu pot să mă ridic, bă. Să mă ăla cu mine, pot să mă ridic. Bă, vreau aici. Bă, Gusti! Bă, vreau un ai aici, haide un ai. Zi un ai ăla repede. Auzi, mă, frate, ce piesă mă fac să mă rog la Băi, pentru fratele nostru Gusti. Vai, tu prostule! Eu mi-ai mâncat Roxana zilele! Auzi, Gopo. Lasă-o scap ăla, te rog frumos cu el! Auzi, bă! Bă, Gusti! Lăutare, să nu plângi tu acum la piesa asta. Hai că stai cu mine, te nebunule, streși! Hai, Gusti! Hai, bă, așa! Asta și cântate! Hai, Gusti! Ăsta la microfon! Să-i mixtelul! Ai băut, bă, Gusti, mă? Ai băut mult, Gusti? Auzi, bă, ce muzică îi faci la mine! Auzi, Gusti, la fratele tău! Bă, auzi, bă, Gusti, bă, ce piesa aia, tu ești jumătatea mea, bă.
terasului.